Ar trebui să meargă acum secundele. Sper. Nu, și verific, îmi bag picioarele. Stai că trebuie să-mi pun jocul mai. Da, cred că mere. Oameni buni. Merg secundele. Glumesc. Glumesc. Suntem pe Minecraft Skyblock. Yeah. Cui pasă? Yeah. Știu că nu vă pasă niciuna, nici mie nu mi-a păsat, adică se vede, am pus 3 episoade, erau numai casele alea 2. Acum, na. Ce s-a ajuns? În spatele meu o statuie. Aici o statuie, aici un unicorn. Bă, mi-am jucat puțin doar. Acum, na, nu știu ce zic. Asta e casa unui prieten. L-am pus să o facă, am plătit 5 lei. Și, sincer, n-am nimic, chiar n-am nimic de spus, deci, pur și simplu, să mă plimb pe aici să vedeți altceva. Pe aici, random. Singurul lucru chiar important ar fi spawnul de magma cube, care nu porn... Ah, gata. Spawnerul de scheleți, dar nu intru acolo. O casă de fapt voi nu știați, nu zic nimica. O casă nouă care am remodelat-o, nu e așa? Da, i-am remodelat casa și un alt copac. Care încă ăsta încă nu-i terminat și o să fie unit peste. Da. Ceva de spus? Eu te văd, dar tu nu mă vezi. De unde știu? Unde puteți fi? Numai în observatorul meu. Ah, da, și ar fi ceva. Ceva nou. Am făcut și chestia asta, casa asta super blană. Ar fi chestia asta, care e casa mea. Bine, am 3 case, mă rog. Pe și aici, știu că ați avut lag. E o șmecherie de reston aici, nu-i așa? Și mie chiar îmi place. Și dacă veniți aici jos, da, pune-o înapoi. Du-te să faci level, că și tu vrei să filmezi. Da, arată bine. Nu știu ce vreau să fac aici. Am făcut chestia asta, pur și simplu m-am plictisit. Trebuie să mai pun aici niște torți așa. O să vreau să fac ceva aici, nu știu încă. Dar m-am plictisit și am vrut să fac chestia asta de restul. Dacă vreți să știți mecanismul, nu e chiar așa de greu. Puteți să puneți... Nu pot să vă arăt așa de mine, dar cred că i-am pus blocul aici. Și dacă intrăm pe aici, vedem tot mecanismul. Uitați-l. Uitați aici. Și pe aici vine pistonul care e lipit cu redstone și după aia vine tot înconjurat. Numai că am acoperit eu ca să nu se vadă, să nu fie urât. Nu-i un mecanism așa de wow, dar... Na. Cred că vedeți voi acolo. Nu știu. Puneți pauză dacă vă uitați. Nu cred că se uită nimeni. Ăsta vrea să facă level... Cât? 60 minim. 60 minim, ca să-și facă un episod. Mi se pare o prostie, dar mă rog, fiecare cum vrea. Bă, de ce au gaură în casă? Așa ți-ai făcut tu. O chestie aici. Bă, ce mișto și-a făcut ăsta, Raul, aici. Unde și-a pus chestul nebunul, să nu umblăm. Am văzut. Poți să intri oriunde, fraiere, numai că el nu știe. Da, dacă aici costăm, aici e legată casa mea și nu prea... I-am certat puțin. Și un alt chest. Da. Cam atâta, vreți nu-i nimica nou. Atâta ne-am jucat. Putea mai mult? Da. Aici skin-urile mele, care le-am făcut, statuile, un observator și acolo, nu știu, n-am pus nimic încă înăuntru acolo, dar o să pun ceva. Când îmi vine, nu știu. Venim aici sus de tot. Bă!
Și poc, puteți să vedeți casa și așa. Deci înapoi jos. Ne ducem la bubiță ăsta. Merem pe scări la asta, că se mai șmecher făcut. Da, mă, încolo de scări. Și cam asta e. Nu știu. Rest? Mai ar trebui să le arăt ceva? Știi tu de ceva? Nu. A, da, chestia asta. Care e sub casa mea, am făcut-o ca să se ducă direct la Magma Cube. Perfect. Yay. Uite, mă, craftez, pac. Tu câți bani ai? Ce? Tu câți bani ai? 1.140.000. Aștept să vândă spawnurile alea. Adică aș putea să le pun mai ieftin pe unele, știi? Aș putea să sap, dar mie milene. Vreau să fac ceva în pula mea, dar nu prea mai am ce. Unde mi câinile? Ups. Uite-l. Ce faci, Bobby? Bobby! Nu că stai cu capul prin... Așa. Video, dar nu pot să ți-o zic. De ce, că ți-o fur? Nu, da. Să nu știi. Hai mă, Nici tu, zi. nici ceilalți doi. Hai mă, zi odată. Ce, faci prank-uri? Că n-ai permisiune. Vrei să-i faci prank la Raul și lasă așa cum o? Nu. Măcar, sper că ai închis video. Nu. De ce l-aș închide? Băi, urăsc. Da, știu. Nu, când pui blocuri să faci platforme, de exemplu, se blochează puțin jocul, dar nu înțeleg de ce. A, tu ai pus platforme, am crezut că s-a blocat serverul, că am minat eu prea mult. Hai că ești așa de important. Da, acolo dracu și minează. Level 40. Bine, mai am încă 20 de nivele minim să fac. Jur că mă enervez așa de mult că ți-aș cumpăra XP. Să dai shop. Vezi că-s de căcat battle-urile alea. Dacă-s ieftine... Ia uite-te, vreo 500 de, cred că... E 1500. Prostule, mi-ai spart aici un bloc de stone. Nu. Ia vină tu încoa. De ce? Ce-am făcut? Nu eu. Eu am stat numai în mină. Sper că dacă o pun înapoi nu se... Da! Am făcut tot mecanismul. Ce dracu am făcut? Trebuie să-l pui pe sticky piston. Ce ai mă că e pus? Ai picat cu siltac. Ce ai mă? Ah, uite de asta. Ia, dai. Nu-i fixat ăsta. A, mă, da, știu care e problema. Da, gata, gata. Am rezolvat. Să-mi zici când să tac. Stai că trebuie să pun aici. Și acum, dacă aș putea să ies de aici, trebuie doar să pui un bloc aici. Și acum ar trebui să meargă. Da. Da, eram sigur. Blocul ăla practic conectează pistonul cu redstone torch-ul, știi? Și nu era niciun bloc acolo și nu funcționea, nu se mișca pistonul. Când am spart eu să le arăt mecanismul, probabil am spart blocul când am intrat și de aia. Păi mei. Casa veche e distrusă, nu mai e nimic în ea, deci am abandonat-o aici în puii mei. Păcat că arată mișto, dar ți-am zis dacă vrei poți să le conectezi. Dacă chiar vrei. Da, știi care e problema? Că n-ai un timer. Ai un timer la OBS? Dacă te uiți în OBS, ai în dreapta jos, vezi că te-ai filmat. În dreapta jos? Nu mi-apare.
să-ți uit. Serios, eu nu am. Deci că dacă te uiți în dreapta jos, scrie Alien, FPS-ul, după scrie REC, adică filmezi și după live. Ce? La REC ăla ar trebui să vezi. Mă, dreapta jos. Da, dreapta jos. Eu am comenzi. Ha? Eu am comenzi. Zi-mi ce vezi în dreapta jos de tot la OBS. Comenzi. Pornește, oprește mod studio. Setări, ieșire. Nu știu. Mi-a dat acum. Ei, vezi, mă, tu ți-ai făcut setările, eu nu le-am făcut. Probabil în mod studio. N-am făcut nicio setare. Am apăsat pe mod studio și... What the fuck is this? No. Ba da, mă, eu am comenzi acolo. Vrei să-ți dau poate vrei să vezi unde zic eu? Dreapta, jos. Trebuie să arate live, rec și CPU. Eu am tranziții pentru scenă. Comenzi. Nu am niciun timer. Nu știu. Ți-ai făcut o setare probabil și de aia. Eu n-am umblat. Bun. Apoi super, trebuie să-mi bag căcatul ăla. Păi tu te-ai jucat, mă, când ți-ai făcut setările. Eu nu. Și probabil de-aia n-am tăiat. Eu am comenzi în puii mei, să opresc filmarea să încep. Super, nu? Da. Aș fac o poză, dar nu aș fac cu OBS-ul, nu poți să faci poză. Și de pe Minecraft cum faci poză, că nu mai țin minte. Nu mai știu. Chiar deloc. Vrei să facem o poză? Apasă pe F2. Da, F2 făceai. Bun, haide. Da, uite-te în chat, saves. Da. Bun, deci hai să facem o poză aici. Yay. Nașpa că și-a făcut la pomul. Și care e problema? Că nu știu unde se salvează, dar o să-l caut, e probabil în Minecraft. Ești gata? Da, vă să-mi pun și o botoșii, așa. Pune sabia. Bravo, bă! Stai, bă. Ai aruncat-o în void? Nu, uite. Nu. Stai că caut ceva. Cred că e în Shutterbox. Trebuie să mă duc să-mi iau pe Excalibur. Uite-l, bă. Ia și sabia. A, da. Hai. Trebuie să mi pun pe Excalibur aici. Gata, boss. Ia. Nu te aștepta la asta, a? Ai sabie de gold sau de aia? Nu că e de iron. Așa. Cam pe aici e bine. Așa stai bine. Dar se vede din 100 ăla. Nu știu cum pot să o scot. Pune-te pe capul lui și apasă pe shift. Pe capul lui. Și apasă shift. Da, e mai ok așa. Și acum vin eu de aici. Și... Pam! Bun.